Stimați invitați, de unde s-a născut această întâlnire? În luna octombrie anul trecut, laboratorul de lucru al Confederației Meridian, prin reprezentantul nostru, care l-ați avut la început și o să fie și în timpul discuțiilor, a propus și am propus cu toții temă de interes național și de interes european. Resurse naturale. România dispune de resurse naturale, este foarte bogată în resurse naturale, dar lipsa este de resurse umane. Și atunci se punea problema, bine, și ce discutăm? Să are un coleg. Ce să discutăm și cui ne adresăm? Să vedem care vor fi participanții. Nu facem altceva decât să facem o provocare comportamentală. Bine, bine, facem provocare comportamentală. Haideți să vedem ce participanți aveți și cum facem să discutăm această temă foarte importantă pentru România și pentru Europa. Participarea. Care sunteți dumneavoastră și aș vrea, doamna ministru, să vă spun că nu singur am realizat această întâlnire și în numele dumneavoastră am apelat la Inspectoratul Școlar al Municipiului București, la Marius Nistor, colegul nostru de la sindicate, pentru că numai colaborând, numai prin cooperare, putem să ne atingem dialogul pe care l-am propus. A fost foarte receptiv și vreau direct aici, în fața dumneavoastră, să le transmit mulțumiri și când aveți dumneavoastră ocazie, vă rog foarte mult să le transmiteți și vă mulțumesc foarte mult. Știți, vreau să mă încadrez în 7 minute și vreau să mă opriți că dumneavoastră luați cuvântul după mine. Domnul Rohan. Nu pot să trec cu ușurință peste ce este important. Înainte de Revoluție, exista în zona minieră 600.000 de lucrători din zonele miniere. La ora aceasta e de ordinul sutelor. Așa s-a lucrat și s-a respectat această zonă deosebit de importantă. Tot ce vedeți aici este produs minier. Cine a încercat și de ce s-a ajuns aici? Datorită lipsei resursei umane. Nu-mi place să mă repet, dar cei care m-ați auzit ieri, nu-mi place să mă repet deloc, dar acum e numărul foarte mare și trebuie să o spun. Numai în industria neenergetică, înainte de Revoluție, se produceau 22 de milioane de tone de minereu. În România, aici, la noi, pe pământul românesc. Acum e vorba de 10 de tone. În Europa se produce la ora aceasta 30 de milioane de tone. Deci diferența ce era înainte de Revoluție și ce este acum este de 8 tone. Necesarul Europei este de 177 de milioane de tone de minereu. De aici, din sala celui mai mare profesor, Radu Voinea, rectorul Institutului Politehnic, trag un semnal de alarmă pentru cei care conduc România să umble cât se poate de mult la sentimentul de responsabilitate. Este necesar mai mult ca oricând. Acum, când vedem ce se întâmplă cu România, când vedem destabilizarea politică, când vedem ura unul împotriva altuia,
Când stăm la televizor și în loc să discutăm ce facem cu economia, ne bârfim unul pe altul, ne jignim unul pe altul, dar cei care muncesc îi plătim. Deci îi plătesc. Iată o chestiune care vreau neapărat, că am spus, vă provoc comportamental, o participare, mulțumesc tuturor profesorilor care au venit în colonați cu elevii, m-au încântat disciplina dumneavoastră, comunicatorii, slavă Domnului, i-ați văzut, sigur că zona minieră e o specialitate, e mai greu să adaptăm, poate e prima dată când vă întâlniți cu un limbaj din zona minieră, mă refer la tineri. Ce facem noi? Vrem să schimbăm mentalitățile, că de fapt asta e rolul întâlnirilor, și să avem și atitudine. Ăsta este scopul acestor întâlniri. Nu o să iau niciodată din cuvântul specialiștilor, că ați observat cum au prezentat, și poate că într-o masă așa într-un număr mai larg, mai greu să înțeleg problemele. Dacă de aici am putea să discutăm 10 odată, 20 odată, tot așa pe microgrupuri, până când limbajul acesta al zonelor acestea importante miniere este atât necesar pentru viitor, extraordinar. Că dacă nu avem minerit, nu mai avem niciun fel de economie. Întrebați-vă părinții, bunicii, că mă adresez celor tineri, cum anume, cum era economia înainte de 89. Cine era materia primă? Mineritul. Sigur că, dar cu timpului celor 25 de ani, scuzați-mi expresia, au fost numai strâmbe la adresa mineritului. S-a încercat tot felul de neadevăruri să-i blameze pe mineri. Nu toți sunt ca lacrima, dar cei mai mulți sunt. Și doresc să muncească, doresc să stea aici, în România, să nu mai meargă afară. Că v-am spus și înainte de a intra, dumneavoastră am spus exact că să fii miner, să lucrezi la nu știu ce adâncime, ori ești foarte sănătos la cap, ori nu știi, ca să nu spun partea cealaltă, la ce risc ești supus. Să apelez la dumneavoastră să vă înarmați totuși cu răbdare, să ascultați pe cei care urmează în partea a doua. Avem numai specialiști din zonele, din Universitatea din Petroșani, specialiști în domeniu. Sigur că profesorii în general au un limbaj, știu rapid să uite în sală și cum trebuie să le abordeze, că de-aia suntem profesori, de-aia am făcut pedagogie și psihologie, să ne uităm în sală, să ne adaptăm mediului la care ne prezentăm. Eu vă mulțumesc și încerc să mă încadrez în 7 minute. Am trecut de 7 minute. Îl invit pe domnul președinte al cimentului, patronatului cimentului din România. V-am luat pâinea, doamna. Am văzut. Poftiți.